tări pe pantaloni să vezi. Copii răi. Hai mă, Dole, hai mă, că prea ai pretenții de la el. Hai, fă și tu, hai, fă și tu, mami. Dă-i mă să citească, el va citească de guvern. Am cărut pe carte. Mă, spunea bunica că înainte până la 9 luni îl înfășa și tu acum vrei să și scrie. Da. 9 luni, săraci. N-au rufe, cred că. N-aveau pantaloni. Mai repede spălau așa... Îi puneam pe cercef așa grafă și prea băgat, dar nu îl ținea legat. Dar aici poate n-avea cu ce să-l îmbrace și îl ținea în fășa. Nu, ceva simple explicații că așa se făcea. Și era obicei. Da, așa se face. Zicea ca să aibă picioarele drepte. Drepte și mâinile drepte, da, de Stai legat. să mă, te sufocai acolo. O, dar cine... Deci unii legau așa și apoi Mai aici, știi da? cum ai crescut? Iarna ca iarna, dar vara, pe Mai știi cum căldura... ai crescut? Mi-aduc aminte, când eram legat... Te legat de pat, nu? De-aia ai crescut dintre drept astea așa nu. și... Am metut dintre astea nu. Poate era acolo. Eu știu că mama mă certa când erau copiii mei mici să le țin picioarele legate, că altfel nu se poate să meargă strâmb. Și cred că mie nu mi l-ai ținut Păi a zis o babă vorba asta și De atunci asta se m-am zice, supărat De la Mulți babă. la- Poate să fie de la medici, știi? Pentru că multe s-au schimbat și în medicină. Uite, de exemplu, când făceau copiii febră, la spital îi băgau în apă aproape rece, știi? Le făceau baia cu apă rece. Acum mai nu am înțeles că nu e bine. Deci, da, apă mai Nu, nici caldă, la temperatura La camerei. temperatura camerei, da. Și noi Da, eram. pe cal ca să se deschidă folisia și... Cine asta să mai spune? Cine știe ce o să vină? Mai descoperă și ei câte Da, ceva. da. Nu era chiar bine cum făceam. Înainte ne zicea o cârpă cu oțet, apă cu oțet la călți, acum nu mai e Până bine. atunci, știi, medicina e... S-au schimbat tălpile, s-au îngușat pe ele. Nu, sunt alți copii. Să schimbați în generație. Alți copii cu alte tălpi. Alte tălpi. Dacă generațiile se schimbă și tălpile. Aveva ce cântare. Toboșat. Ce? Asta e vorba lui, ce? Mă, nu știu ce a pus Dumnezeu în om. Hai când e mic. Mă gândi. Dai cu minte, nu? Lași